Încă un elev și un cadru didactic au fost confirmați pozitiv cu COVID-19 în ultimele 24 de ore în Mehedinți. Este vorba despre un copil în clasa 1 și o învățătoare. Până în acest moment, de la începutul semestrului, au fost identificate 14 cazuri de SARS-CoV-2 în școlile din județ. Cazurile de COVID-19 în rândul instituțiilor de învățământ este într-o continuă creștere în Mehedinți. De la ultima raportare, un elev în clasa 1 și o învățătoare din școli diferite au fost confirmați pozitiv. Totodată, în ultimele 24 de ore au fost identificate 19 infecții cu SARS-CoV-2 și un deces la nivelul județului. Situația epidemiologică din județul Mehedinți este următoarea. 780 persoane se află în carantină la domiciliu sau la locația declarată de aceștia. 167 persoane sunt izolate la domiciliu asimptomatice. 89 persoane se află internate în spital de suport COVID din județ. În ultimele 24 de ore au fost înregistrate 19 cazuri de îmbolnăvire și un deces. Rata incidenței cumulative COVID-19 la 1000 de locuitori în județul Mehedinți este de 0,73. De la începutul pandemiei și până în prezent, 6.933 de mehedințeni au fost infectați cu coronavirus, dintre care 237 au decedat.